Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor, la etalarea bonus valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în berbec. Bonusul lunii iulie, bineînțeles. Am lăsat geamul deschis, am draperia în jos, bate un pic vântul la noi, profit de această răcoare. Sper să nu se audă foarte multă gălăgie de pe stradă și hai să începem. Primele 3 mesaje pentru berbeci, ok, unul a sărit și ne vorbește despre repetiție. Ok, mai departe, primii pași și recunoștință, niciodată nu mi iese cuvântul ăsta, nu știu de ce, trebuie să mi-l traduc pe partea cealaltă a cărților ca să-mi vină mai repede în minte. Aici avem la capătul cărților echilibru. Pentru berbeci, mesajele, primul mesaj este unul de repetiție. E posibil pentru unii dintre voi să se repete ceva în viața voastră în această perioadă, care să vă dea de înțeles că trebuie să schimbați ritmul sau trebuie să faceți un pas către a ieși din acea buclă într-un fel sau altul. Da? Acum, ce legătură are această stare de recunoștință, de să mulțumești cumva, da? E ca și cum dacă se repete ceva în viața ta, ar trebui să fii mulțumit că ți se arată că repeți ceva sau că intri din nou într-o buclă. Și indiciul este: fă un pas în afara buclei, ieși de acolo, pentru că tinzi să intri din nou în această perioadă, în acea repetitivitate. Tu știi despre ce vorbesc aceste cărți. Fiecare dintre voi repetați un anumit lucru, nu toți berbecii repetă același scenariu. La capătul cărților avem echilibru, este vorba despre a ieși din acea repetitivitate, din acea repetiție, da? Din acea buclă, ca să poți să te repui sau să-ți repui cumva viața așa, pe un cert echilibru, da. Interesant. Într-adevăr, ne este foarte greu să mulțumim când se repete ceva în viața noastră. Mai repede tindem să ne apuce nervii și să zicem: ce Dumnezeu, iarăși mi se întâmplă același lucru, parcă nu ies din una într-un alta și așa mai departe. E bine, când tot vezi că intri în aceeași buclă, în loc să înjuri, încearcă să te conectezi, vine să spun, da? Cu bucla și să zici: ok, stai așa, dar de ce te tot repeți atât în viața mea? Care e motivul pentru care mereu mi se întâmplă același lucru? Și atunci, bineînțeles, se poate instala acea recunoștință în care să spui: Doamne, bine că mă faci să văd într-un fel sau altul, repetându-mi scenariul ăsta, că trebuia să-l văd, că parcă de câte ori am tot fost acolo, nu l-am văzut. Ei bine, acum e posibil unii dintre voi să vedeți și să începeți să faceți pași către a ieși de acolo, sau cel puțin cărțile asta încearcă să ne spună. Următoarele mesaje. Avem 10 de bâte. Foarte interesant. 10 de bâte de aici în acest oracol are un mesaj extrem de, hai să spunem așa, nu știu dacă neapărat doar interesant, ci extrem de revelator, aș spune. De ce să facem lucrurile mult mai dificile decât ar trebui? Adică, de ce faci lucrurile mult mai dificile decât ar trebui? Poate unii dintre voi vă complicați viața singur, da? Nu știu, această buclă sau această repetitivitate are legătură cu ceva ce faci tu singur, fără să-ți dai seama. Te încarci cu prea multe deodată, nu prioritizezi. 10 de bâte este o carte de responsabilități extra, care probabil nu sunt ale tale. Nu ar trebui să faci atât de mult pe cât faci. E ca și cum se spune: prioritizează. Da? Următorul mesaj, 3 de monede.
Munca în echipă face ca magia să funcționeze. Poate unii dintre voi aveți nevoie să delegați ceva. 10 de bâte este cartea celui care încearcă să facă totul singur pentru că el poate și nu delegă nimănui pentru că e ca și cum, nu, dacă nu le fac eu, nu le face nimeni. Ei bine, nu, aici următoarea carte, următorul mesaj este: munca în echipă face ca magia să funcționeze, ca lucrurile să funcționeze mult mai bine în viața ta. Tu ai nevoie să-ți recuperezi un echilibru. Dacă încerci să faci singur tot, nu ai cum să fii în echilibru. Împarte cu ceilalți din responsabilitățile pe care tu le iei în cărca ta singur, da? Să le faci tu pe toate. Delegă. Aici cam asta este ideea. Foarte tari mesaje. Regele de bâte, următoarea carte, următorul mesaj, spune așa: aprindeți lumina interioară într-atât încât ceilalți să te poată urma. Tu ai o flacără care arde în tine. Tu ești o persoană care inspiră, ești o persoană cu foarte multă vitalitate, foarte creativă, însă faptul că complici lucrurile, le faci mult mai dificile decât ar trebui, e ca și cum simplifică un pic și împarte din munca pe care o ai de făcut cu alte persoane. Dacă tu te centrezi prin a scoate din tine acea inspirație, acea creativitate, acea vitalitate, e ca și cum poți fi un exemplu pentru cei care... Poți fi un exemplu, dar nu un exemplu ca și cum, uite-l pe berbecul ăsta, mă, ce tare e. Nu, să-i faci pe ceilalți să vadă că se poate, să vadă că se poate delega, să vadă că se poate, că își pot ușura sau să nu-și mai complice viața altfel. E ca și cum dacă tu simplifici lucrurile, le arăți celorlalți că se poate, că și ei pot să-și simplifice lucrurile în viața lor. Așadar, aici e vorba despre asta. Bazează-te pe acea energie care te caracterizează pentru ca ceilalți să ia exemplu această lumină care ești tu. Uite cum vin mesajele, foarte interesant. La capătul cărților avem spânzuratul. Învață să te simți confortabil, să stai nemișcat ori de câte ori este necesar. Wow! Cred că toate aceste mesaje sunt îndreptate către a învăța să mai iei și câte o pauză din când în când. Învață să... Nu știu dacă e vorba de faptul că ți se spune să înveți să meditezi. Învață să nu faci nimic. Asta îmi vine acum, da? Să stai nemișcat ori de câte ori este necesar. Și tu ai nevoie de pauze. Spânzuratul este o carte de pauză, este o carte de reflecție, este o carte, da, în tarotul original, să spunem așa. Este o carte de reflecție și de gândit. Dar nu gândit pe degeaba, gândit pentru a ne schimba perspectiva. Poate că ar trebui să te gândești un pic mai mult la cum poți să faci lucrurile mai simple. Sau ceea ce tu faci să nu mai fie atât de complicat, aceste 10 de bâte, ci să fie mai simplificat, mai simplu, mai ușor de înțeles, nu știu, mai puțin complicat. Nu vine altceva în minte în momentul de față. Acum depinde pentru fiecare dintre voi despre ce arie vorbește această combinație de cărți. Hai să vedem îngerii iubirii, ce vor să ne spună. Cert este că dacă vă complicați viața cu ceva, e clar că trebuie să ieșiți din acea buclă și să învățați să mai dați și altora să facă și ei partea lor de muncă, nu să faci doar tu singur. Da?
Hai să vedem. O nouă iubire, foarte tare. Iubește-te întâi pe tine, asta e foarte important, și lasă-ți fostul să plece din capul tău. Foarte interesante mesaje. Conversație cu inima deschisă la capătul cărților. Acum, pentru cei care aveți o relație, dragii mei, aici e vorba despre a vă ca și cum a reîncepe o altă etapă în relația voastră, da? O nouă iubire nu înseamnă că vine, dacă tu ești într-o relație, apare altcineva în viața ta, vai, te îndrăgostești și bla bla bla. Nu. E vorba despre un nou stadiu al relației voastre sau o nouă etapă din viața de cuplu în care să se, în primul rând, tu să să te pui pe tine pe primul loc. Dacă ceva se repetă în relația ta pentru că tu faci prea multe eforturi și celălalt nu își face treaba în relație, aici este lipsă de respect față de tine, lipsă de iubire de sine. Încerci să faci prea mult ca să te iubească celălalt. Nu e despre asta. Da. Așadar, iubirea începe cu tine și apoi se propagă către partenerul de viață sau către relația voastră. Lasă-ți fostul să plece din viața ta. Acest mesaj pentru cei care aveți o relație poate fi despre imaginea pe care tu o ai față de partenerul sau partenera ta. Dacă până acum tu în capul tău povestea despre partenerul de viață a fost una negativă, aici ca și cum se spune, scoateți din mintea ta scenariul pe care ți l-ai făcut, că partenerul meu e așa, bla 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 bla. Da. Conversații cu inima deschisă, cât de multă sinceritate există între voi, cât de mult curaj aveți să vă deschideți ca să vorbiți cu adevărat, uite, eu asta am crezut până acum despre tine, nu știu, îmi pare rău, mi-am făcut o imagine greșită despre tine, chiar dacă poate avem o grămadă de ani de căsnicie, mi-ar plăcea să-mi schimb povestea și, nu știu, aici conversații din inimă și cu încredere. Da. Așadar, dragii mei, eu aș spune că mulți dintre voi aveți oportunitatea să vă repuneți relația pe picioare, dar ca să se ajungă acolo, este nevoie ca fiecare dintre voi să știți cine sunteți, să vă cunoașteți, nu știu, să știți ce vă doriți unul de la celălalt, pentru că în momentul în care te respecti pe tine și știi foarte bine, Doamne, mie asta îmi place, asta nu-mi place de la tine și invers, da, reciproc să fie. Vreau ca relația noastră să evolueze într-un anume fel. Vreau să mă eliberez de toate acele gânduri negative în ceea ce te privește. Și invers, da? Să nu uităm reciprocitate când e vorba despre o relație. Acel curaj de a vorbi cu sinceritate. Eu, din punctul meu de vedere, cu cât vorbim cu sinceritate, cu atât avem mult mai puțin de pierdut. Da. În momentul în care pierdem un partener pentru că suntem foarte sinceri, partenerul ăla nu era pentru tine. Indiferent cât de mult ne-am chinuit noi să dezlegăm misterele vieții nu sunt atât de misterioase. Când tu ai de-a face cu o persoană care delegă în cârca ta că tu trebuie să faci pentru o relație sau tu consideri că trebuie să faci ca să te iubească, când nu ai curajul să vorbești deschis despre ceea ce simți cu partenerul de viață, când nu poți să-i spui ceva că, vai, Doamne, imediat îl deranjează sau o deranjează. Toate chestiile astea sunt indicii și aici avem repetitivitate. Sunt indicii în viața noastră, nu e niciun mister, da? Indicii că nu ești cu partenerul corect pentru tine, la nivelul de evoluție la care ești în momentul de față.
Poate că, nu știu, aveți 20 de ani de căsnicie, da, domne, uite, până acum am funcționat, de 5 ani încoace nu mai funcționăm. Nu mai sunteți pe aceeași undă. Așadar, degeaba te chinui să iei încărcata relația asta, degeaba te chinui să faci tot ce poți mai bun ca să te iubească partenerul de viață. Degeaba încerci tu să fii, nu știu, hai să spunem, pentru că aici avem și mesajul ăsta, da, de recunoștință. Degeaba încerci să fii recunoscător, vai, mulțumesc, Doamne, pentru relația pe care mi-ai dat-o sau partenerul pe care mi l-ai dat, dacă acest partener nu face nimic și relația asta tot încărcată să tragi tu de ea. Depinde, pentru fiecare dintre voi, bineînțeles că este diferit. Ce se repetă? Se repetă ceva în relația ta? Deja avem indicii dacă se repetă. Ce se repetă? Începeți să vedeți. Dar aș spune că aici nu e vorba despre nimic grav, adică nimic care să ne ducă cu gândul că se va ajunge la o despărțire. Nu. Este vorba despre a face primii pași în a delega, să facă și partenerul ce are de făcut în relație, pentru că trebuie să facem amândoi, da, pentru relația asta. Și cel mai important, să te iubești pe tine însuți. Și apoi, bineînțeles, să renunți la povestea pe care ți-ai făcut-o, chiar dacă poate e negativă, renunță, chiar dacă e pozitivă, renunță și începeți cumva de la zero, o nouă iubire. Deci aici relația trebuie să se renoveze, da? Să se ia cumva, hai să o luăm de la capăt, dacă ai cu cine, dacă nu ai cu cine, nu pot să zic altceva, nu ești lângă partenerul potrivit, îmi pare rău, dragii mei. Pentru cei singuri, primul mesaj este o nouă iubire, dragii mei. În primul și în primul rând, este foarte clar, nu putem să explicăm mai mult de atât. Poate apare cineva nou în viața ta, însă tu ai nevoie să fii pregătit să apară cineva nou în viața ta din punct de vedere emoțional. Adică tu să știi cine ești, ce-ți dorești de la o persoană nouă care poate intra în viața ta. Și dacă mai există rămășițe ale unui fost partener în interiorul tău, scapă de ele ca să poți să începi o nouă relație. Da. Ți se cere sinceritate față de noua persoană care intră în viața ta? Da. Sinceritate după cum am spus și la cei care au o relație, mai ales la începutul unei relații, când tu cunoști pe cineva, chiar că n-ai nimic de pierdut. Nu ai. Da. Când tu ești sinceră cu persoana respectivă care intră în viața ta și îi spui, criteriile mele sunt astea, eu știu foarte bine cine sunt, bine, dar nu cu nasul pe sus sau chestii de genul, că am mai văzut persoane de genul care eu mă iubesc foarte bine, eu mă cunosc foarte bine, eu știu foarte bine ce îmi doresc, dacă nu ești conform cerințelor mele și îți dă flit imediat. Nu din acea poziție, da? Acolo deja vorbim despre egocentrism și prepotență, ca să zicem așa. Nu, conversații cu inima deschisă ce înseamnă? Îmi deschid sufletul și spun, eu am trăit genul ăsta de experiențe. Nu le mai vreau în viața mea. Acum știu ce vreau, știu ce nu vreau. Știu ce caut și ce nu caut. Știu ce aș putea să accept de la o persoană și ce nu mai accept de la o persoană prin experiențele pe care le-am avut, bineînțeles. Și asta înseamnă automat iubire de sine, da? Apare o nouă persoană în viața ta? Da. Poate ajunge undeva? Nu știm, depinde de tine. Nu pot să zic mai mult. Mai departe, hai să vedem alte mesaje pentru berbeci. Gândește-te, pentru că poți să repeți ceva. Poți să repeți o nouă relație care să fie în oglindă cu o altă relație veche pe care ai avut-o, da? Ce poți să repeți? Să exagerezi cu ceva. 10 de băi de cartea exagerărilor, da? Faci, nu știu, uite, cunoști acum bărbații, de exemplu. Cunoașteți o persoană, o femeie care poate e diferită de femeile pe care le-ați avut în viața voastră până acum.
și începe să, nu știu, să faceți absolut orice pentru femeia respectivă. Gândește-te dacă nu ai făcut-o și în trecut și femeile din viața ta au plecat. Sau invers. Ești femeie și la fel. Făceai prea mult în relațiile tale. Trebuie să existe un echilibru întotdeauna când vorbim despre relații. Da, hai să vedem. Ursul, forță și inteligență. Lupul, wow, aici cu animale de-astea așa șmechere. Liniște și din nou acea istețime. Liniște, dar nu liniște să taci, ci să faci lucrurile păș așa, că lupul nu-l auzi când vine către tine. Este foarte, foarte da, face pași foarte în liniște. Nu. Asta trebuie să faci tu. Atitudinea ta trebuie să fie una de putere, de ingeniozitate sau inteligență, istețime și cumva puneți sigiliul la gură, nu face zgomot, îmi vine să zic. Nu te bate cu pumnul în piept sub nicio formă. Wow, și avem inimioara, iubire, o nouă iubire, o nouă relație. Dragii mei, e ca și cum aici taci și faci, da? Întărește ceea ce am văzut în mesajele de la Oracolul Îngerii Iubirii. La capătul cărților avem roata, finaluri și noi începuturi. Deci, pentru mulți dintre berbeci, mulți dintre voi ieșiți dintr-o roată, dacă conștientizați, bineînțeles, și dacă vedeți că sunteți într-o roată, pentru că unii dintre voi nu conștientizați că repetați un anume procedeu, un anume eveniment, da? Însă cei cărora vi se vor face acele clicuri, veți face primii pași către a ieși din acea repetitivitate. Vorbim despre noi începuturi pentru unii dintre voi, o nouă relație pentru cei singuri, o nouă dinamică a relației pentru cei care au o relație și au cu cine, bineînțeles, cu cine să se deschidă din punct de vedere emoțional, să spună ceea ce simt și vorbim despre foarte multă putere și voință, foarte multă voință și foarte multă creativitate aici cu regele ăsta de bâte, care să facă să fie o inspirație pentru ceilalți. De aia spun că aici e vorba despre a fi, nu acum în această lună, însă începând de acum, cei care veți face toate aceste eforturi și această muncă să ieșiți din acea roată repetitivă, veți fi un exemplu de urmat pentru alte persoane din jurul vostru. Foarte tare! Hai să vedem alte mesaje sau ultimele mesaje pentru berbeci. Avem Phoenix aici, pasărea Phoenix, ca și cum e momentul să renaști din propria cenușă. Avem o întrebare pentru tine. Cum ți se pare acest final fericit? Ceva e pe punctul să se termine, poate această repetitivitate și poate unii dintre voi vă răzvrătiți pentru că nu este așa cum v-ați imaginat voi. Aici avem o persoană răzvrătită, ca și cum a citit o carte, nici n-a terminat-o sau cel puțin s-a apropiat de final și a văzut că finalul este unul care nu coincide cu imaginea pe care această persoană o avea față de această poveste. Și se răzvrătește ca și cum în fața divinității. De ce, Doamne, ai terminat povestea asta așa? E bine, cam asta este atitudinea în această carte. De-aia te întreabă, cum ți se pare acest final fericit? E fericit pentru tine? Îți provoacă furie? Ce nu-ți convine și de ce?
ce te face să simți, pentru că din momentul în care îți dai seama că nu e pe placul tău, da? Atunci este momentul zero în care tu poți să iei o decizie și să zici ok, de ce se întâmplă asta? Trebuie să fac ceva. Aici e vorba de a lua atitudine în fața unui eveniment care se repetă, care te stresează probabil. Pentru unii trebuie poate avea legătură cu un proiect, pentru alții cu o relație, pentru alții cu propria persoană. E vorba de a lua atitudine, de a nu mai sta, îmi vine să zic de a nu mai sta să-ți spui o poveste care poate finalul nu va fi așa cum crezi tu. E momentul să iei atitudine. Ăsta e mesajul care îmi vine, dragii mei, pentru unii dintre voi. Avem fi propria prioritate, fi prioritate în viața ta. Adică aici avem, primul mesaj este peretele, că nu mi-e așa traducerea. Această persoană pictează pe acest perete, dacă vedem bine, a pictat un castel și acum pictează, nu știu, florile din curte, da? De pe lângă castel. Din nou vorbim aici de prioritizare. 10 de bâte înseamnă că faci prea multe, faci excese, complici lucrurile și aici vorba despre ok. Treci la acțiune și prioritizează între toate acele lucruri pe care le complici în viața ta. Te complici în relația ta, te complici în afacere, te complici în, nu știu, într-un grup de prieteni sau cu un grup de prieteni. Cu ce te complici, unde te complici prea mult? Prioritizează. Dar e vorba de a prioritiza către propria persoană, ca și cum, dacă mie nu mi-e bine, nu am cum să... Dacă mie îmi place ce fac și ok, am aici un 10 de bâte, poate îmi complic singur viața, dar dacă e pe placul meu, e ok, e pe placul meu, punct. Nu am ce să mai discutăm, n-am de ce să mă plâng că mă stresez. Atunci nu există plângere, da? Nu ai dreptul să te plângi. Însă dacă te plângi, pune mâna și prioritizează, să fie bine pentru tine. Și avem aripi. Niciodată nu ai avut nevoie de aripi sau de aceste aripi sau acele aripi pentru a zbura. Acest mesaj poate să fie despre unii dintre voi care să vă luați zborul, adică să ieșiți dintr-o relație în cazul în care vorbim despre acea relație în care nu ai cu cine, da? Nu ai nevoie ca nimeni să spună că tu ai dreptul să fii liber să trăiești viața cum vrei. Nu ai nevoie de nimeni care să spună că tu ești valoros sau nu. Nu ai nevoie de aripi ca să zbori. Ți se spune. Ce înseamnă pentru tine acest mesaj? Pune-l în contextul vieții tale și vei înțelege mesajul. La capătul cărților avem nostalgie. Centrează-te pe acum și aici, pe prezent. Pentru că avem prea mulți nori negri aici, deasupra capului acestor două persoane. Sunt două persoane care stau aici la o cafea, la un suc și dezbat amintiri din copilărie, da? Dezbat aici evenimente urâte, tragice, trecutul negru, complicat și așa mai departe. Nu mai vorbi despre ceea ce a fost. Ok, a fost. Acum prioritizează. Pune pe hârtie ce ai de făcut. Prioritizează-te pe tine, bineînțeles, în primul și în primul rând. Și începe să faci primii pași către a-ți pune viața pe picioare. Tu ai nevoie să-ți recuperezi un echilibru. Pentru unii dintre voi, insist, e vorba despre un echilibru în relația voastră, pentru alții dintre voi în ceea ce vă privește la nivel personal, pentru alții dintre voi în ceea ce privește poate un job, o afacere, un proiect. Așadar, mesajele sunt aceleași, depinde de categoria în care vă încadrați. Însă aici vorbim despre
primii pași, vorbim despre a ieși dintr-o roată repetitivă, vorbim despre putere, vorbim despre o nouă relație, un nou proiect și așa mai departe, sau o nouă manieră în care să faci lucrurile, ca să nu te mai învârți în acea roată, în acel cerc. E vorba despre a finaliza ceva și a începe un nou ciclu. Nu? Toate mesajele merg către același context, să spunem așa. Nu mai am altceva, dragii mei, foarte interesant. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!